este deopotrivă. Și suferință și bucurie. Știm că ați evadat din periplul ăsta care îl faceți zi de zi, acea monotonie. Acea roată a șoricelului în care societatea din ziua de astăzi v-a prins. Noi o să vă dăm un sfat. Dumnezeu va crea după chipul și asemănarea sa. Dumnezeu va da puterea cea mai mare care a putut să o dea vreunei ființe. Știți care este? Viața. Alte păreri? Și alte păreri? Dragoste. V-a dat liberul arbitru. Dumneavoastră decideți ce vreți să faceți cu viața dumneavoastră, nimeni altcineva. Dacă dumneavoastră vreți să fiți astăzi triști, veți fi triști. Dacă vreți să fiți bucuroși, veți fi bucuroși. De dumneavoastră depinde cum vă duceți viața înainte și cum o transmiteți copiilor, nepoților, prietenilor, tuturor celor care vă sunt dragi. Aveți liberul arbitru, folosiți-l. Nu lăsați de izbeliște, nu lăsați pe nimeni să vă conducă viața. Să vă spună, astăzi tu trebuie să fii supărat. Nimeni nu are voie să facă lucrul acesta. Noi astăzi, alături de dumneavoastră, v-am oferit din bucuria noastră și am încercat să vă rupem puțin din monotonia pe care o trăiți zi de zi. Mergeți mai departe în călătoria pe care o faceți, spuneți și altora, măcar câteva secunde din ceea ce ați trăit astăzi în cetatea de Deu. Câteva secunde. Lasă că... Și dacă v-a plăcut, cu siguranță o să reveniți. Și dacă v-a plăcut, cu siguranță o să dați un semnal de alarmă celor dragi și mai ales copiilor la care trebuie să le transmiteți acest lucru. Vă aflați în cetatea de Vei, o cetate care nu a fost cucerită niciodată. În comparație cu alte cetăți care se află la noi în țară. Vă aflați în județul Hunedoara, care este leagănul nostru al tuturor românilor. Respectiv, strămoșii noștri dacii, acel minunat popor constituit din mai multe triburi. Capitala se află la Sarmisegetuza Regia, așa se numește, și se află în județul Hunedoara, în munții Orăștiei. Ironia istoriei noastre este că tot în Hunedoara se află și capitala romană a invadatorilor care au venit aici și se numește tot Sarmisegetuza, dar se numește Sarmisegetuza Ulpia Traian și se află într-o direcție total opusă față de Sarmisegetuza Regia, capitala Daciei. Se află la ieșire din țara Hațegului, cum mergeți către Caransebeș. Sunt două lucruri diferite. Nu sunt același lucru. Mulți dintre români nu știu să facă diferența. Unde e Sarmisegetuza? Întrebarea vine de fiecare dată. Care dintre ele? Vă aflați în județul Hunedoara, unde simbolul României, la ora actuală, este Castelul Corvineștilor sau Castelul Huniazilor, care este la 17 km de aici, respectiv în orașul Hunedoara. Totodată, în județul Hunedoara se mai găsește și Biserica Densuș, un monument istoric de clasă A astăzi, dar el odinioară era un monument păgân, înainte de creștinătate. Ulterior devenind biserică catolică și ulterior, acum, la ora actuală, este o biserică ortodoxă. În zidurile ei veți regăsi ruine, pietre, din Sarmisegetuza Ulpia Traian. Veți găsi inscripțiile în latină, la bază, în zidurile bisericii. O poveste interesantă legată de biserica de la Densuș este că acolo picturile sfinților nu mai au ochi. Știți de ce? În drumul lor, cavalerii cruciați, respectiv templierii,
care se știe că există o oarecare umbră de mister asupra lor, au hotărât să scoată ochii acelor sfinți. Multă lume spune că a fost un ritual legat de tot ce înseamnă spiritul dracului. Contrar acelor păreri, în opinia cruciaților, așa cum am zis de ochi, ochii văd multe, dar spun foarte puține, adică deloc. În opinia lor, acei ochi al acelor sfinți care au fost fixați pe acele ziduri păgâne unde s-au făcut ofrande omenești, jertfe de-a dreptul, unde zidurile acelor biserici erau pline de sânge uman, nu merita ca sfinții aceia să vadă acel sânge. Pentru că noi suntem creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și avem liberul arbitru și noi decidem în continuare ce să facem în viața noastră. O să vă rog acum, în încheiere, să faceți un gest împreună cu noi. L-am învățat de la un prieten foarte bun, noi îl numim chiar frate, de-a lungul anilor, și spunea așa, că dacă aveți gânduri bune, tot ce este mai bun în inima voastră, puneți mâna la inimă. Fiecare, domnul, la inima dumneavoastră, nu la doamna, vă rog, da? Fie ca acele gânduri minunate pe care le aveți în inima dumneavoastră să se ducă la divinitate, indiferent cum se numește, că este Buddha, Allah, Jehova, orice alt nume. Divinitatea înseamnă Dumnezeu și înseamnă dragostea de semenii noștri, da? Nu înseamnă război, nu înseamnă să-l cataloghezi pe ăla-i musulman, îi dăm în cap, nu. El crede tot în Dumnezeu. Lăsați gândurile să zboare. Dacă aveți vorbe bune, vorbe pozitive, vorbe de drag, puneți mâna la gură. Domnul, nu vis-a-vis de soacră, da? Puneți mâna la gură. Așteptăm și domnul cu telefonul să pună mâna la gură. Și lăsați-le să zboare. Și acum adunați ce este în sufletul dumneavoastră, ce este la gura dumneavoastră, adunați în capul dumneavoastră, învârtiți-le bine acolo și hotărâți. Liberul arbitru ce să facă. Toate acele gânduri bune, toate acele vorbe bune, lăsați-le să zboare. Amin. Așa să fie. Pentru dumneavoastră, garda cetății Deva, respectiv Ordinul Cavalerilor din Carpați, alături de frații noștri teutonii din Ordinul Hunedoarei, respectiv domnițele cetății Deva, ne simțim onorați că ați fost astăzi alături de noi. Vă așteptăm cu drag în fiecare sâmbătă, mai puțin atunci când suntem plecați, să transmitem valorile pe care le-ați auzit astăzi în țară și peste hotare. Oricum, dacă nu vom fi aici, ne găsiți pe internet, Facebook, bineînțeles, că altfel nu există, Garda Cetății Deva sau Asociația Castelul din Carpați. Este o asociație pe bază de voluntariat, organizație non-guvernamentală. Nu suntem plătiți de către nimeni să facem ceea ce vedeți că facem astăzi. Este doar pasiune, suflet și credință acolo. Că ceea ce dai se întoarce la tine de 10 ori înapoi. Dacă dai bunătate, bunătate de tine. Mergeți în călătoria noastră, Dumnezeu să vă însoțească și gândul bun să-l transmită
oaspeții noștri, care astăzi vor striga cu noi, sperăm, de 3 ori vivat! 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 Vă mulțumim! Dacă doriți poze, faceți poze cu cine doriți, cât mai repede, că noi după aia mergem la chef. Așa